Ăsta este grâul meu, care uită-te ce a crescut și e frumos. Aici am busuioc care crește și aici altfel de busuioc. Afară a nins, ia uite-te ce a putut să ningă. Ce-a putut să ningă toată noaptea. Aici am ardeiul, în care sunt mândră de el. Ia să-l vedem. Unde a făcut el? Uite, am aici un ardei care crește. Un ardei care crește, ia uite ce frumos. Ce frumos e, ia uite. Are floarea în vârf. Și acolo am altă floare care trebuie și ea să florească. Uite, asta e zăpada, ciorile care aleargă după o gură de mâncare. Aici este grâul lui Costel, care arată ca dinții babii și l-a pus mai rar. Da, și l-a pus